Vechiul Testament. Și asta este valabil pentru creștinii care s-au despărțit de biserica una sfântă, sobornicească și apostolească, adică aceia care nu cred în Sfânta Cruce și în Sfânta Icoană. Nu vrem să ofensăm pe nimeni. Sunt cei care, iată, hulesc crucea. Puteți să-i cunoașteți și dumneavoastră. Baptiști, ecoviști, martori lui Jehova și așa mai departe. Iată, ei s-au încurcat în citirea Bibliei, care este o mare fără fund și are nu cuvintele care le vedem scrise. În spatele acestor cuvinte există duh și taină. Ei au luat-o cu mintea lor necoaptă și au crezut că crucea este un semn de blasfemie, că este o închinare la idol. Dar n-au pătruns cu inima mai adânc să vadă că Dumnezeu a rânduit crucea încă din Vechiul Testament. Și ne aducem aminte de cei trei tineri pelerini care au găzduit la Avram și Sara. Se spune în tradiție că ei au stat la stejarul din Mamre. Și unul din cei trei pelerini care închipuia Sfânta Treime, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Părinții spun că unul din cei trei îngeri era Fiul lui Dumnezeu care s-a rezemat de acel stejar, închipuind că peste mii de ani se va rezema pe semnul Sfintei Cruci. Poate asta nu o credem. Ne întoarcem la Moise. Pentru că oamenii care cred mai mult în Vechiul Testament și nu în legea Harului, oamenii de alte confesiuni, iată, penticostale, ne aducem aminte că ei cred în Moise, da? Ce a făcut Moise? La porunca lui Dumnezeu atunci când a scos poporul Israel din robie, după 450 de ani de robie, Moise a făcut niște minuni înfricoșătoare și l-a determinat pe Faraon să dea drumul poporului Israel. Și Dumnezeu i-a poruncit lui Moise: lovește cu toiagul Marea Roșie în semnul Sfintei Cruci și se va despărți în două și vei trece poporul pe fundul mării, pe destru. Și așa s-a întâmplat, iubiți credincioși. În Marea Roșie, Marea Moartă, cum îi spune, acolo a fost Sodoma și Gomora și Dumnezeu a distrus acele cetăți cu foc și cu cioasă și nimic nu se poate cultiva pe acele pământuri, nici apa, iată, nu are viețuitoare. Este păcatele oameni îngrozitoare. Ceea ce se anunță cât de curând să se legifereze această blasfemeție a păcatului homosexualității, care s-a întâmplat acum 5.000 de ani în Sodoma și Gomora. Și iată că s-au lăsat mărturii, copitele cailor egiptenilor au lăsat urme pe pietrele, stâncile de pe fundul mării, ca dovadă că Dumnezeu a lucrat această minune înfricoșătoare cu taina Sfintei Cruci, iubiți credincioși. Trecând prin Marea Roșie, au mers 40 de ani în pustie, tot pentru necredința lor. I-a lăsat Dumnezeu să-i încerce. Și atunci au fost, poporul Israel era în pericol. Niște șerpi veninoși veneau și mușcau pe copii și pe femei și mureau. Și Moise, îngrozit, s-a rugat Domnului, pentru că el vorbea cu Dumnezeu cam cum vorbește un tată cu un fiu. Și a spus: Dumnezeule, ce să face, că poporul pierde aici în pustie, iată, aceste vietăți veninoase omoară oamenii. Și ce a spus Domnul? Moise, ridică șarpe de aram în pustie și pune-l pe un lemn în semnul crucii. Cine se va uita la acel lemn va fi izbăvit de mușcăturile veninoase ale șerpilor. Ceea ce am auzit în Evanghelia de astăzi. Cum Moise a înălțat șarpele în pustie, așa Hristos Domnul s-a înălțat de aici, de pe pământ,
după ce a suferit ca să ne înalțe și pe noi. Iată mărturii ale dreptei Scripturii, iubiți credincioși, vin oameni de peste ocean sau din alte țări în țara noastră și spune: nu mai vă închinați la cruce, că este idol. Cum să credem noi lucrul acesta dacă Dumnezeu a lucrat minuni mari prin Moise, care ei cred mai mult, nu cred în Hristos, cred mai mult în Moise? Cum să credem noi lucrul acesta când Dumnezeu a lucrat prin Moise aceste semne minunate, înfiorătoare de multe ori? La fel, poporul Israel, mergând alte triburi, alte neamuri, vreau să-i supună. Și atunci și-a adus aminte Moise că tot prin semnul crucii poate birui și îl ridicau doi ostași în sus și el stătea în semnul crucii și se ruga la Dumnezeu. Atunci când Moise stătea ridicat de cei ostași în semnul crucii, Moise învingea și Amalic, iată, era biruit. Era o căpetenie a unui trib. Când Moise lăsa mâinile în jos, Amalic învingea. Când nu mai făcea semnul crucii, iată, vrășmașii biruiau. De aceea, iubiți credincioși, să nu credem niciodată că Dumnezeu a lăsat lucrurile la o întâmplare și ne-a lăsat așa să trăim la voia întâmplării. Iată, ne-a lăsat mărturii cu mii de ani în urmă, până să vină Hristos, iar după aceea Hristos lămurit ne-a arătat semnul biruinței. Într-adevăr, pe vremea Mântuitorului, moartea pe cruce era cea mai josnică, cea mai grea, cea mai înfiorătoare și cea mai înjositoare. De aceea, în înțelepciunea lui Dumnezeu cea mare, iată că această unealtă de tortură, Hristos, prin jertfa Lui, a întors-o și l-a lovit pe diavol între coarne. De aceea, Domnul, când ne-a spus să pună acel șarpe de aramă pe semnul crucii, ne-a arătat ca o preînchipuire că prin acest semn Fiul Său va birui pe șarpele cel înfiorător care este diavolul. Și așa a fost că, iată, Hristos a sfințit acest semn de tortură și de înjosire față de om, stropindu-l, iubiți credincioși, cu scump sângele Său, cu suferința Lui cea mare. Atunci cum să nu ne închinăm noi, dumnezeiești cruci, când stăpânul nostru, fratele nostru mai mare, care este Hristos Domnul, că El după întrupare s-a făcut fratele nostru mai mare și mijlocitor înaintea lui Dumnezeu Tatăl. Cum să vină altcineva să ne spună că nu trebuie să ne închinăm la Sfânta Cruce? Ne legăm și de Sfânta Icoană. Că iată, sunt foarte mulți care nu cred în icoană, la fel spunând că este idol, Domne, așa spune Moise în legea, în decalog, să nu-ți faci chip cioplit. Dar acolo era vorba de altceva. Poporul Israel, în nebunia lor, își creau diferite zeități, se închinau, astfel se îndepărtau de închinarea aduși în adevăr față de Dumnezeul lui Abraham, lui Isaac și lui Iacov. Și atunci, Hristos vine și ne arată încă o dată că El este icoana Tatălui. Iată prima icoană, iubiți credincioși. Vin ceilalți de alte religii și ne spun că ați născocit-o voi, biserica și preoții. Nu e adevărat. Icoana Sfântă Vie este însuși Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, care este chipul desăvârșit al Tatălui. Și ne s-a arătat în chip omenesc, că altfel nu puteam să-L vedem și să-L înțelegem. De aceea, Hristos a lăsat mărturie de ce ne închinăm icoane. Un împărat din Edesa, Avgar, auzind și el de minunile care se întâmpla în Palestina, a trimis câțiva conducători să picteze chipul profetului din Nazaret, a Mântuitorului. Dar nu puteau. S-au străduit foarte mult. Atunci când doreau să-i picteze chipul Mântuitorului, chipul Domnului era atât de luminos încât nu puteai să-l aștergi în pictură sau pe hârtie. Și Domnul, știindu-le gândurile lor, i-a chemat și le-a spus: să-i spune stăpânului vostru, Avgar,
că m-a chemat să vin în cetatea Lui și că este milă de mine că poporul Israel mă prigonește. Dar spune că nu pot să vin, că trebuie să împlinesc voia Tatălui, dar voi trimite un ucenic al meu ca să descopere taina venirii Mântuitorului Iisus Hristos pe pământ. A cerut un ștergar și Domnul s-a șters cu fața Lui cea sfântă și curată și s-a întipărit, iubiți credincioși, chipul Mântuitorului, așa cum îl vedem în iconografia noastră ortodoxă, pe catapeteasma bisericii, unde este închipuită mahrama Domnului. Acea închipuire a feței în care Domnul a trimis-o împăratului afgan să se tămăduiască de acea boală grea. Și iată că acest împărat afgan era păgân, dar văzând chipul, s-a închinat și l-a proslăvit și astfel i-a venit și vindecarea. Nu numai atât. A primit botezul prin apostolul Domnului, el, casa lui și tot poporul lui. Iată, iubiți credincioși, minuni dumnezeiești pe care Domnul ni le arată să le vedem și cu ochii fizici, dar mai ales cu ochii sufletești. De aceea, încă o dată repet, noi ca popor ne-am născut creștini, iubiți credincioși. Degeaba vin cei din America, degeaba vine Uniunea Europeană să ne spună că ce atâtea biserici și mănăstiri pe pământul românesc. De ce vă închinați crucii? De ce îl cinstiți voi pe Hristos? Că a fost undeva în istorie. Noi suntem Dumnezeu cel adevărat. Iată, vă creăm tot. Omul cel nou. Așa cum a încercat și regimul comunist să creeze acel om, dar fără suflet, fără Dumnezeu. Și s-au păcălit. Că atunci când prigoana a fost mai aprică, s-au născut mii și mii de martiri, mucenici mărturisitori în cerul care se roagă pentru noi păcătoși. Iată, de aceea, iubiți credincioși, ne întoarcem și ne întrebăm ce ne-ar oferi nouă o altă credință, așa cum suntem asaltați și mai ales românii din străinătate vin pe la casele lor, la ușile lor de alte confesiuni, spunând că la noi este Raiul, la noi este Dumnezeu. Și înșeală pe mulți dintre noi pentru 30 de arginți sau pentru niște lucruri trecătoare. Noi am primit această credință, iubiți credincioși, prin jertfă, fraților. Nimic nu s-a făcut în poporul acesta fără jertfă, fără martiraj. Puține momente ale istoriei au fost când poporul a fost atunci liniștit, în pace și cu bună sporire. Da, ne aducem aminte de perioada interbelică. Bursa de grâu se dădea la Brăila pentru toată Europa. Înseamnă că noi atunci eram grânarul Europei. Acum suntem cenușăreasa Europei. Eram a treia țară exploatatoare de petrol din Europa. Lucrurile astea spun foarte mult. Dar iată că acum am ajuns de râsul Europei, pentru că este și vina noastră, sigur, a păcatelor noastre groaznice. Și așa cum aminteam într-o rugăciune, Doamne, întoarce pe poporul român de la apostazie, de la pruncucidele care s-au făcut și la răzvrătire împotriva Ta. Și mai ales, adu-ți aminte, Doamne, de sângele martirilor din temnițe, de sângele ostașilor români. Adu-ți aminte de această jertfă, că ei au murit pentru cruce și neam, și sângele acesta pune-l în balanța iertării noastre. Numai sângele martirilor și ostașilor ne mai poate izbăvi pe noi de judecata înfricoșătoare a lui Dumnezeu. De aceea încercăm să-i pomenim pe martirii din temnițe, pe ostașii noștri la fiecare liturghie, ca ei să mijlocească acolo înaintea lui Dumnezeu. Puneam întrebarea, ce ne oferă altă credință nouă? Când noi avem totul, iubiți credincioși, avem plinătatea Harului. Acest Har care este foc arzător, iată ne l-a dat Hristos prin taina bisericii. Cineva mi-a mânat o broșură, iar pe coperta din interior
el a filmat în ajunul pogorârii Duhului Sfânt, a făcut o poză în biserică. Și ce credeți, iubiți credincioși? Uimitor! Limbi de foc care se coborau aici în fața altarului și la iconostas. Și ne-am înfricoșat văzând că lucrurile nu sunt de suprafață așa cum se crede, că mergem la biserică, dă preotul cu cădelnița și se mai spune câteva rugăciuni. Aici este focul dumnezeiesc, iubiți credincioși. Iată, Dumnezeu a îngăduit ca prin acea poză să vedem că în timpul liturghiei se coboară Harul Duhului Sfânt prin limbile de foc. Și cei care suntem aici ne împărtășim și ne luminăm inimile și cugetele, simțim pace și bucurie. De ce? Că acest har, acest foc dumnezeiesc intră în inima noastră și ne curățește de toată spurcăciunea. Iată ce este biserica noastră sfântă, întemeiată de Hristos. Foc arzător, foc care ne luminează, foc care ne călăuzește către împărăția lui Dumnezeu. Aminteam la începutul predicii că am venit cu acest steguleț care închipuie totul pentru poporul nostru. Știți că ostașii înainte, nu știu de acum mai este obiceiul, jurau credință pe drapelul țării și doreau să moară de mii de ori ca să-și apere acest simbol. Ar trebui să punem și Sfânta Cruce, că suntem popor creștin de 2000 de ani. Și iată, aș vrea să amintesc că istoria, manuale de istorie sunt făcute să-i mintă pe copii, televiziunea ne minte, internetul la fel, și nu ni se spune adevărul despre acest popor atât de oropsit, atât de încercat în decursul a mii de ani și mai ales de 2000 de ani. Ce ne spune istoria, iubiți credincioși? De ce am dăinuit aici noi între două imperii? De ce niciun popor n-a putut să ne supună? Acum da, ne-am dus noi de bunăvoie. De ce imperii care au dăinuit sute de ani n-au putut să supună țărișoara aceasta care nu era unită? Eram doar 3 provincii și oricând, orice popor mai puternic ne putea supune. Că am avut taina crucii, iubiți credincioși. Am avut taina bisericii și iubirea de țară și de popor. Și acum vreau să-mi aduc aminte de Marele Voievod Ștefan cel Mare și Sfânt. Știți că la canonizarea lui pe 25 iunie 1992 s-au ridicat destule voci spunând, da, Ștefan cel Mare a avut și păcate destule și n-ar trebui să fie rândul Sfinților. Dar dacă stăm să cugetăm mai adânc cu inima, nu cu mintea, să fim cu adevărat subiectivi, cine a fost acest personaj? 47 de războaie, dintre care 45 victorii. Și ne aducem aminte, iubiți credincioși, ca să dăm dovadă, să arătăm încă o dată ce înseamnă puterea credinței și a Sfintei Cruci. La bătălia din 1457, de la Podul Înalt. Nu știu dacă ne aducem aminte, cu 2 ani în urmă a căzut Imperiul Bizantin, fraților. Mahomed a atacat tot Imperiul și l-a distrus. Constantinopolul a făcut geamii musulmane, au omorât mii de creștini. Iată ce s-a gândit. Haideți să supunem și țările române, că ele întotdeauna ne-au făcut mari probleme. Și s-au îndreptat spre Moldova. Numai că Dumnezeu, în atotștiința Lui, a așezat un om extraordinar. Acest voievod mic la stat, dar mare la sfat, născut dintr-o mamă creștină, care a devenit mai târziu călugăriță, Maria Oltea. Însăși turcii se sfia de această persoană atât de evlavioasă și atât de credincioasă și o stima. Maria Oltea, iată, călugăriță care a născut pe acest domnitor atât de minunat. La Podul Înalt, acolo, iubiți credincioși, la Vaslui, era înfiorător. Ștefan cel Mare avea 12.000 de oșteni, iar Ahmed al II-lea, trimisul sultanului, avea 120.000 de ostași. Deci era înfiorător. 10 ostași turci se luptau cu un oștean moldovean.
Ștefan era foarte îngrijorat. A trimis spre Occident să primească ajutor. L-au păcălit. Sigur, era invidia atât de mare a cancelarilor occidentale. Cum acest mic voievod, nebăgat în seamă, să-l învingă pe Mahomet Cuceritorul, care a distrus Imperiul Bizantin, n-au vrut. Și nu i-au trimis nimic. S-a lăsat în grija lui Dumnezeu și rugăciunile duhovnicului. Iată, avea duhovnic. Care din conducătorii noștri mai au duhovnic astăzi să ducă să spovedească la o mănăstire, la un mitropolit sau un episcop? S-a dus și a cerut sfatul marelui Sihastu Daniil și a stat ore întregi la ușa chiliei, așteptând ca Sihastu Daniil să termine rugăciunea. Și l-a îmbărbătat atât de mult pe Ștefan, că era îngândurat că nu poate să învingă 12.000 de ostași, 120.000. Și iată că de la Vlădică până la Opincă, toată suflearea moldoveană s-a angajat în luptă. Însăși bătrânii de 85 de ani a venit să ceară voie voievodului să-i primească în luptă. S-a îndoit întâi marele voievod, dar ei au spus: mai bine măria ta să murim de mii de ori decât să vindem țara la turci. Ca noi să nu mai fim popor creștin ortodox, să ne închinăm Sfinte Cruci. Și uluitor, iubiți credincioși, printr-o tactică, pentru că marele voievod era un bun conducător și un rafinat ostaș, astfel i-a tras în cursă pe turci, nu numai atât, vitejia oștenilor a fost atât de mare încât i-au zguduit armata lui Ahmed, peste 45.000 de ostași au fost omorâți, sigur și armata lui Ștefan, 9.000 a fost distrusă și n-a mai avut puterea ca să-i ducă până la Dunăre, să-i nimicească de tot. Și iată ce rușine mare pentru Imperiul Otoman să fie bătut de un voievod atât de mic, în care ei cuceruseră un imperiu cu 2 ani în urmă. Aceasta, iubiți credincioși, dă dovadă de faptul că înaintașii noștri își puneau toată nădejdea la bunul Dumnezeu, își puneau nădejdea față de crucea lui Hristos. Însă săbile ostașilor erau un semnul Sfinte Cruci, iubiți credincioși. Marele voievod avea evlavie către Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, purtător de biruință. Și cei din prime rânduri purtau câteva steaguri cu Marele Mucenic Biruitor. Și mai avea evlavie la Sfântul Mare Mucenic Procopii, la fel cel care întărea oștile creștine. Ce să mai spunem de Mihai Viteazul, iubiți credincioși? Că el este singurul care a reușit în doar câțiva anișori, cu o oaste atât de mică, să bată Imperiul Otoman, să ducă până la Adrianopol, iar a fost păcălit de cei din Occident, nu i-au trimis trupe, că intra în Istanbul Mihai Voievod. S-a întors acasă decepționat, pentru că și cei din Occident erau creștini și doreau să supună Imperiul Otoman, care ataca întotdeauna creștinismul. Mihai Voievod, iubiți credincioși, îl numim Sfânt. Este unul din cel care, ca și Hristos, n-a avut mormânt. Știm că capul lui s-a tăiat acolo pe Câmpia Târzii, soția lui Stanca l-a luat, ostașii, de fapt, generali, l-au împășurat în tricolor și au fugit cu el ca ungurii să nu-l stigmatizeze, să nu-l hulească, iar trupul a fost luat de către soția lui și a tacuzit până la Târgu Măgurele, acolo unde s-a ascuns într-o pădure și s-ar putea să fie îngropat acolo în zona aceea. Iată, Mihai Voievod, iubiți credincioși, a fost un om providențial de la Dumnezeu. A dat această putere românilor să creadă că uniți nu poate nimeni să ne supună, nici cele mai mari imperii. Nu numai atât. Mihai Voievod a adus acea conștiință a românilor față de credință. I-a unit pe români nu numai geografic, ci mai ales în Duhul Evangheliei și a credinței. Și astfel de aceea el a putut să aducă asemenea victorii în istoria poporului român.
De aceea îl pomenim cu pioșenie la Sfânta Liturghie. Acum 4 ani de zile, la Muntele Athos, pe vârful Atului s-a făcut o liturghie. Știți că acolo este hramul Schimbarea la Față. Și s-au strâns mulți români, ca de obicei. S-a făcut dumnezeiască liturghie și au participat și călugări de la mănăstirea Simonos Petras. Contribuția totală a marelui voievod Mihai cel Viteaz. El a ctitorit din temelie, fiind distrusă mănăstirea, și este pictat acolo într-un tablou votiv: Domnul voievod Mihai, închinim mănăstirea Maicii lui Dumnezeu. Și un părinte îmbunătățit a spus: cred cu adevărat că Dumnezeu va rândui ca Biserica Ortodoxă să-l canonizeze pe acest voievod sfânt, care a apărat creștinătatea cu atâta abnegație și cu atâta dragoste. El ne-a lăsat și un testament. Nu voi lăsa neamul meu, nu voi lăsa țara mea nimănui de a-și muri de 1000 de ori. Iată testamentul, iubiți credincioși. Nu voi lăsa țara mea nimănui. El era, poate spuneau istoricii, prea exaltat, văzând cum el, o țară atât de mică, Muntenia, unde domnea, era și săracă și nu avea prea multe legături cu cancelare occidentale, nici cu Istanbulul. Și cu toate acestea, el a ignorat totul, știind că numai Dumnezeu îl poate ajuta, și Sfântul era Nicolae. Știți prea bine că la pieptul Marelui Voievod, el a purtat mult timp mâna Sfântului Nicolae, după aceea a donat-o bisericii Sfântul Gheorghe din București. Există acolo mâna Sfântului Nicolae, cea care a dat atâtea milostenii și a binecuvântat atât de mult. Și nu numai atât. A mai avut o taină voievodul. Avea 2 cerbi. Erau îngerii lui păzitori, dați de Dumnezeu, parcă ar fi fost 2 arhangheli. În dimineața când el trebuia să fie ucis, acești cerbi au plecat în pădure și generalii s-au mirat, dar și s-au întristat, văzând că va fi un semn nu bun pentru conducătorul lor, pentru voievodul Mihai. Și într-adevăr, el a fost ucis. Iată, iubiți credincioși, ce oameni extraordinare are poporul acesta. Ce să mai vorbim de Brâncoveanu, care este cununa tuturor voievozilor, pentru că el a despicat istoria în două, atunci în 1714, pe 15 august, când a fost martirizat, el și copiii lui, în fața sultanului și a tuturor diplomaților din țările creștine. Dar ne-a lăsat mărturia că nimic nu este valoros în viața aceasta. Era foarte bogat Brâncoveanu, dar numai atât, foarte abil politic. În 25 de ani de domnie n-a dus niciun război. Atâta diplomație a putut să se împace și cu Imperiul Rusesc, dar și cu partea cealaltă, cu turcii. Dar văzându-l că el prosperă în țară și fiind părând la sultan, care avea bogății foarte mari, a fost prins și ucis mișelește. Ce aș vrea să vă spun, iubiți credincioși? De ce am amintit de aceste lucruri istorice, care să știți că tinerii noștri, elevii noștri, nu le mai cunosc aproape deloc, pentru că manualele acele alternative i-au dat peste cap și chiar se minte foarte mult, se spune niște neadevăruri față de istoria și tradiția poporului. De aceea, ce poate să ne dăruiască nouă altcineva ceva față de tot ce ne-a dat Dumnezeu? Nimic. Nici Uniunea Europeană, nici celelalte confesiuni religioase care vin și spun că voi nu aveți credință adevărată, că vă închinați la un chip cioplit, la cruce și la icoană, că ce aveți voi încredere în ierarhi și în preoți sau în Biserica lui Hristos. La noi este raiul. Nu este adevărat. Mărturia istoriei este clară și sfântă, nu poate să ne spună nimeni nimic. Care popor are această tradiție extraordinară a colindelor? Să-mi spuneți un popor și noi mergem și, iată, îmbrățișem acea credință a acelui popor.
Această tradiție extraordinară din străvechi timpuri, nu numai de la venirea Mântuitorului Iisus Hristos. Iată, bătrânii și înaintașii noștri au alcătuit acele colinde de teologie, de credință, spunând despre taina întrupării Cuvântului Dumnezeu. Ce se spune de tradiția Crăciunului, a Paștelor, a sărbătorii Rusalilor și a tuturor celorlalte sărbători ale noastre atât de curate și de sfinte, sigur, să încearcă acum să fie distorsionate, să fie alungate din sufletele oamenilor. Ce să ne mai spunem de această taină a întâlnirii noastre în Biserica lui Hristos? Iată cât de minunat ne simțim noi aici și cu adevărat ne simțim români când suntem în Biserica lui Hristos. De ce? Că El ne unește, Domnul, cu înaintașii noștri, cu cei care au murit și s-au jertfit pentru cruce. Ei sunt prezenți permanent aici, ostașii noștri, de aceea îi pomenim cu drag. Înaintașii noștri, toți martirii și mărturisitori, iată, sunt în mijlocul nostru și ne dau acea speranță că nu vă temeți, fraților, așa cum a spus Domnul, nu vă temeți, turmă mică, pentru că Dumnezeu a binevoit să vă dea împărăția cea cerească. Dar, iubiți credincioși, cei care au murit și oștenii și ceilalți pintemțe comuniste și-au dat seama că pot birui pe diavol și pe vrășmași, schimbându-și viața și gândurile, fraților. Dacă eram poporul acesta acum 50 de ani, sau pe timpul lui Ștefan, lui Mihai, sau lui Matei Basarab, eram de mult pașalâc turcești și nu mai vorbeam niciodată limba română. Oamenii aceștia aveau credința vie, fraților. Când posteau, apoi toți, de la vlădică la un pic, iată ce face Marele Voievod Ștefan. Înainte de bătălii, 3 zile țineau post și chiar aspru. Și mergeau și se spovedeau, se împărtășeau. Așa prindeau putere, nu ei prin puterile omenești, ci prin puterea lui Hristos puteau să biruiască, îi înspăimântau pe vrășmași. Nu știau de unde au atâta putere încât un ostaș să biruiască 10. De aceea, ca să putem și noi să biruim, ca să avem nădejde, sigur, procesul acesta să ne reîntoarcem la România aceea mare, la tradiția aceea curată, la credința aceea simplă și sfântă, trebuiește mult timp. Trebuie să schimbăm un pic percepția aceasta că gândurile noastre și atitudinile noastre, de fapt, influențează viața fiecărui dintre noi, dar și a țării în general. Și iată, părinții Iustin Pârvu și ceilalți părinți ne spune să ne înnoim, iubiți credincioși, viața noastră trecând la pocăință. Ce înseamnă pocăință? Nu mergem într-o duminică la un preot, într-o biserică sau o mănăstire și gata, ne-a schimbat viața. Trebuie să luptăm cu noi înșine, să nu mai dăm voie gândurilor și intențiilor noastre rele. Să ne întoarcem de la răutăți, la păcatele noastre, spovedindu-ne mai des, încercând să luptăm prin rugăciune, să ne agonisim o stare bună sufletească, iubiți credincioși. Și astfel vom putea să schimba mersul poporului acestuia. Altfel ne îngropăm din ce în ce mai mult și nu vom avea sorți de izbândă. Nu vine de sus izbăvirea. Dumnezeu ne va da izbăvirea pe credința noastră, pe faptele noastre bune și pe pocăința noastră. Iată, suntem supuși altor neamuri, suntem sărăciți din ce în ce mai mult, pentru că viața noastră este dezordonată, gândurile noastre sunt atât de rele, intențiile noastre și toate celelalte fapte sunt contradictorii Evangheliei lui Hristos. Și atunci, de la sine, Domnul ne smerește prin necazuri și prin încercări. Nu pot să închei această predică, sigur, a fost mai lungă. Poate unii n-au avut răbdare și s-au mai retras. Mi-aduc aminte de cuvântul marelui mărturisitor, Corneliu Zelea Codreanu. Și el spunea fraților săi de suferință că vrășmașii au nevolit în țara aceasta să ne lase fără altare și cruci. Dar cel ce luptă pentru Dumnezeu și neamul său nu va fi învins niciodată. Iată ce lucru minunat și ce slogan atât de creștinesc ne-a lăsat acest martir.
chiar dacă vom fi singuri, iubiți credincioși, și toți ne vor părăsi, și toți ne vor blama, și toți ne vor aduce suferință în poporul acesta. Noi dacă luptăm cu Dumnezeu, victoria este a noastră, nu pământeană, nu cum urmăresc alte popoare să subjuge pe celelalte, ci victoria este spirituală. Ne vom ridica acolo înaintea lui Dumnezeu ca un popor strălucitor, ca soarele pe cer. Ne vom lupta singuri pentru credință și pentru neam, nu vom pieri niciodată. Dar să o punem ca temelia vieții. Pentru ce luptăm? Ca să ne sfințim viața, iubiți credincioși. Este o ispită atât de mare în ziua de astăzi în care cred oamenii că li se cuvine sau că ni se dă de la Uniunea Europeană nu știu ce bani sau că ne pică de sus niște daruri. Nu, fraților! Și nici nu iubim pe Dumnezeu și Biserica Lui dacă nu ne jertfim noi înșine. Aceste daruri vin pe jertfa și pe suferința fiecăruia dintre noi. Dacă te străduie să ții post, e o jertfă, da? Atunci Dumnezeu te binecuvintează și pe tine și casa ta. Dacă te străduie să mergi la biserică, să stai, iată, câteva ore în picioare, poate nemâncat, iată jertfa și suferința la care suntem chemați, iubiți credincioși. De aceea nu vom primi absolut nimica în viața aceasta dacă nu ne jertfim, dacă nu suferim, dacă nu avem dreapta credință și mai ales dacă nu credem în puterea acestui semn. Dumnezeu, Sfânta Cruce, iubiți credincioși, este arma noastră. Diavolul, știind ce putere a lăsat Dumnezeu în semnul acest semn dumnezeiesc, iată, i-au derutat pe mulți la minte și i-au scos din luptă, arătându-le că nu e nevoie să te închini la cruce și la icoană, ci puterea este în tine. Și atunci, soldatul fără armă, de la sine nu va câștiga nicio bătălie și niciun război. Noi avem această armă, iubiți credincioși, nebiruită, să o folosim, să ne gândim că am depus un jurământ la botez ca să-L slujim pe Hristos și crucea Lui. Slujirea crucii nu înseamnă bucurie prea multă, desfătări și plăceri. Slujirea crucii înseamnă renunțare și suferință și smerenie. Iată, Dumnezeu a smerit poporul ăsta de 2000 de ani ca să nu cadă în idolatrie și în același timp în acel păcat îngrozitor al poporului Israel. Poporul Israel a primit atâtea daruri de la Dumnezeu și a fost poporul chemat să fie cel care să vestească venirea lui Hristos pe pământ. Și au făcut invers. Ei au devenit poporul care l-au hulit pe Dumnezeu, care l-au răstignit pe Dumnezeu și l-au omorât acolo pe Golgota. Să nu pățim și noi la fel. Suntem chemați cu taina Sfintei Cruci să biruim, iubiți credincioși, să avem nădejde, că așa cum martirii noștri din temnițe au fost oameni ca și noi, cu neputințe, dar au avut niște idealuri. Au crezut în puterea crucii, au crezut că țara aceasta este binecuvântată și sfântă și nu trebuie să o abandonăm cu orice preț. Că chiar dacă vrăjmașii sunt puternici și sunt vicleni, avem un conducător atât de minunat, Domnul Savaot, Hristos Domnul, care a biruit moartea, diavolul și iadul și ne-a lăsat Sfânta Cruce. Aș vrea să vă împărtășesc un pic din bucuria de a auzi câteva versuri închinate Maicii lui Dumnezeu. Am uitat să amintesc, suntem în praznicul, în sărbătoarea cea minunată a nașterii Fecioarei Maria din Sfânta și Dreapta Ana. Mâine se încheie praznicul acesta minunat al nașterii. Iată, aș vrea să vă mărturisesc cine este Maica Domnului pentru poporul român. Ați auzit că atât de mult iubește Maica Domnului poporul acesta și s-a rugat la Fiul ei. Se spune că România este grădina Maicii Domnului sau om în rai. Nu ne încălzește prea mult că faptele noastre sunt inverse a ceea ce am primit noi de la Maica Domnului. Dar trebuie să nu uităm niciodată, iubiți credincioși, pe Maica Domnului, rugăciunile noastre, să o chemăm cu buzele acestea întinate și păcătoase, că ea ne sfințește și gura, și mintea, și inima și ne dă acea sublimă putere
că nu suntem singuri, că avem o mamă iubitoare care nu judecă, care nu o sândește, ci miluiește și ocrotește. Iată și ce frumos ne spune o călugăriță, Zorica Lascu, monahia Teodosia, care a suferit și ea în temnițele comuniste, și lucrurile frumoase se clădesc pe suferințe, iubiți credincioși, și ne amintește de slava Preasfintei Maicii noastre, Fecioara Maria. Neputincios e graiul meu, Preasfântă Fecioară, să tălmăcească multa ta putere, ci în vorba mea, tu fă să curgă miere și stic de foc să înlunece pe strună, ca să te cânt pe tine, Preasfântă Fecioară. Dă rostului meu tainice podoabe, te îndură și pleacă-te tale roabe, să-i fie buza binecuvântată. Primește-mă, primește în ruga mea, Preasfântă Fecioară, acum în ceasul cel de suferință, ridica la vremii văl de aspră ceață și mâna ta pe ochii mei coboară. Să pot vedea oricând a ta mărire, Preasfântă Fecioară, în raiul tău de dincolo de stele, dar mult prea slabe-s graiurile mele să-ți cânte ție stih de mulțumire. Ci dăm, te rog, să merg în urmele tale sfințite, să-mi fie calea fără de prihană, să-mi fii tu, Maică, adăpost și hrană, tu bucuria inimii smerite. Cu ochii sufletului să te vadă, cămara anunții pururea curată, comoara cea de vești nedeșertată, pe tine, Maica Domnului, pom cu luminoasă roadă. Și Duhul meu să se adapă iar din vinul bucuriei cele de taină, să îmbrace iarăși strălucita haină, ca slavă nouă să-ți aduc ție, Fecioară. Și zi de zi să-mi plec genunchii mei păcătoși, Sfântă Fecioară, ca să slăvesc puterea ta cea mare, precum în ceruri, dincolo de zare, toți drepții. Doamnă Fecioară, bine te cuvintează. Și când va fi să vin și eu din pământul acesta ticălos la tine, primește-mă, cerească împărăteasă, să-mi fie Duhul floare de mătase, țesută în poala ta cu raze line. Sigur, nu uităm astăzi că este înălțarea Sfintei Cruci și aș vrea un pic să vă amintesc despre taina crucii care Dumnezeu ne-a lăsat-o. Pe Golgota e o cruce întrăită, ai zice că și crucile sunt trei. Așa e pe icoane zugrăvită, așa se scrie în duhurile chipului ei. Pe crucea cea din dreapta țintuită, prin dragostea de Fiu, Maria, Maica Lui, și poartă grea în palme ei sfințite durerea toată a ranelor de cui. Nu, mama nu-i sub cruce numai, iată că sângeră și ea pe cruce sus, zdrobită de durere și cu spini încununată, icoana vie a dulcelui Iisus. Și nu numai o cruce poartă Maica Milostivirii și Fecioara, ci unirea veșnicei iubiri cu Fiul ei dumnezeiesc ea poartă în duh durerea întregii omeniri. Și iată, în numele Preasfintei Treimi, Golgota astfel s-a săvârșit. A treia cruce, să luăm aminte, e crucea neamului meu cel iubit românesc. Și ca să încheiem, tot cu crucea martirilor noștri, imnul celor care au adormit pentru credință și cruce, iubiți credincioși. Iată ce frumos spunea în poezia aceasta a crucii, că a treia cruce este de fapt crucea neamului românesc, care permanent urcă pe o Golgotă a suferințelor și mai puțin pe muntele Taborului. Imnul morților de Radu Gir. Morminte dragi, lumină vie, sparte într-una an de an. Noi vă auzim curgând sub glie ca un șuvoi subpământean.
morți sfinți în închisori și în prigoane, morți sfinți în lupte și în furtuni, noi am făcut din voi icoane și vă purtăm pe frunți cununi. Nu plângem lacrimă de sânge, ci ne mândrim cu atâția sfinți și eroi. Nu, neamul nostru nu vă plânge, ci se împărtășește prin voi. Ziua de azi, la mulți ani!